Faceți cunoștință cu John Sedgwick. El a fost un ofițer militar și general al Armatei Uniunii în timpul războiului civil american. Astăzi o să vă povestesc modul ironic în care a murit. În ziua de 9 mai 1864, o serie de trăgători de elită și sniperi atacau zona în care se afla John Sedgwick. Ei au piperat acea zonă cu gloanțe toată dimineața. O nouă dimineață, o nouă șansă pentru o luptă interesantă. John Sedgwick a văzut că mulți au fost răniți, dar comparat cu câte gloanțe au fost trase, era o nimica toată. Stai să înțeleg. Ei tot trag după noi de câteva ore și abia ce-au rănit câteva persoane. Ia când bag eu ceva în el de stat ascuns. Așa că Sedgwick a prins tupeu și a ieșit din acoperire, cu toate că foarte multe persoane au spus să nu facă așa ceva. Multe gloanțe au început să fie trase în vecinătatea lui. Prostule, adăpostește-te! Păi de ce, mă? Tu chiar nu vezi că te-au luat ăia în țintă? La distanța asta, proștii ăia nu ar fi în stare să nimerească un elefant direct în cap să mă bată mama dacă vă mint. Ironia o face e că nu a putut să-și termine propoziția fiind împușcat chiar în ochiul stâng. Vă dați seama că a murit pe loc. Moartea lui a fost remarcată ca fiind mai mare ca pierderea unei întregi diviziuni de trupe. Dar cam atât a fost și cu acest video. Dacă v-a plăcut, puteți apăsa butonul de subscribe și ne vedem data viitoare.